Hristos a înviat, dragi prieteni, și bun găsit astăzi, duminica a 20-a, după pogorârea Duhului Sfânt. Avem cuvânt din Evanghelia Sfântului Evanghelist Luca, capitolul 7, versetele 11 până la 16. Iar cuvântul este următorul. În vremea aceea s-a dus Iisus într-un oraș numit Nain. Și împreună cu dânsul mergeau mulți ucenici ai lui și popor mult. Iar când s-au apropiat de poarta orașului, iată, scoteau un mort, singurul fecior al maicii sale, și ea era văduvă, iar din oraș popor mult era cu dânsa. Și văzând-o, Domnul i s-a făcut milă de ea și i-a zis, nu mai plânge. Atunci, apropiindu-se, s-a atins de coșciug, iar cei care îl duceau au stat și el a zis, tânărule, ție îți zic, scoală-te. Iar cel ce fusese mort s-a sculat în sus și a început să vorbească. Iar Iisus l-a dat maicii sale și frică i-a cuprins pe toți și slăveau pe Dumnezeu, zicând, un proroc mare s-a ridicat între noi și Dumnezeu a cercetat pe poporul său. Dragi prieteni, cuvântul Evangheliei de astăzi este deosebit de frumos și ne prezintă imaginea unui moment din propovăduirea Domnului nostru Iisus Hristos. Momentul când se apropia de o cetate numită Nain, cu gând să intre acolo și să propovăduiască pocăința și apropierea împărăției lui Dumnezeu. Aceasta era tema fundamentală a propovăduirii sale și, bineînțeles, tema aceasta, dezvoltând-o în funcție de situație, de oamenii pe care îi avea în față, se putea desfășura pe mai mult timp. Și spune că Mântuitorul nu era chiar singur când s-a apropiat de cetate în ziua aceea, probabil că era spre dimineață sau spre prânz, ci erau mulți ucenici cu el și era și mult popor, deci și oameni care nu neapărat erau ucenici și care îl urmau constant, ci care, știind că se apropie de această cetate, voiau să fie și ei martori la ceea ce urma să se audă din spusele lui sau ceea ce urma să se întâmple. Știau că Mântuitorul vorbea din Scripturi, știa că Mântuitorul vorbea frumos, știa că iubea oamenii, că era un bun învățător, știau că uneori făcea și minuni în sensul că vindeca pe cei neputincioși sau cei care îndrăzneau și încercau să se apropie, deci cei care manifestau într-un fel sau altul credință în Dumnezeu și în cuvintele sale. De aceea și cam întotdeauna asta făcea Mântuitorul, căuta să-i spovedească cumva pe oameni și întreba una peste alta dacă au credință și cam câtă credință, și dialogul care urma într-o situație sau alta nu era altceva decât o încercare de a crește, de a potența și a dezvolta credința celui pe care l-avea în față. Pentru că erau și situații în care din cauza cronicizării suferinței, oamenii mai pierdeau din nădejde și din credința în Dumnezeu. Și pentru acești neputincioși, Hristos chiar veniseră să-i trezească și să-i aducă la realitatea credinței celei constructive. Deci înțelegem că era un grup, un alai mare de oameni, Mântuitorul, ucenici, popor, și se apropiau de cetate. Dar spune Scriptura că, interesant, aparent, surprinzător, când să se apropie de cetate, deci urmau să acceseze poarta cetății, poarta se deschide singură și iese un alt popor numeros. Numai că de data aceasta poporul numeros nu urmau pe Domnul vieții și viața însăși, ci urmau un mort. Chiar este o imagine extraordinară. Dumnezeul vieții se apropie de cetate, iar cetatea iese înainte și prezintă, cum s-ar zice, tot ce avea e mai bun. Tineri morți, un tânăr mort,
ceea ce înseamnă că o lume fără Dumnezeu doar atâta poate să scoată și să ofere eternității morți, suflete moarte, și nu suntem departe de adevăr. Mai mult spune Scriptura că acest tânăr care era mort era unicul fiu al maicii sale. Deci, dacă ne gândim așa puțin metaforic sau simbolic, alegoric, dacă mama fiului care generează suflete, generează copii, prunci pentru umanitate, este umanitatea, iar el este singurul fiu, înseamnă că toți fiii sunt așa. Deci putem spune că omenirea, fără să greșim, omenirea fără Dumnezeu, fără Hristos, nu poate genera, nu poate naște, nu poate dărui creației decât suflete moarte. Și într-adevăr acesta este un adevăr destul de dureros. Mai mult, aflăm puțin și care ar fi cauza cumva. De ce? Pentru că femeia aceasta era văduvă, de aceea era foarte tristă, adică era singură, nu avea o autoritate care să o protejeze, o autoritate purtătoare de grijă, așa cum face Dumnezeu Duhul Sfânt. Deci, acum înțelegem de ce femeia era foarte tristă și plângea, era la limita disperării, că poate singura ei nădejde în susținerea vieții fiul ei se năruise, se pierduse și nădejdea aceasta și acum chiar rămânea singură. Singurătatea, să știți, fără Dumnezeu este cumplită. O singurătate cu Dumnezeu este ca un început de paradis. Imaginile sunt diametral opuse și nu trebuie decât să încercăm să îndrăznim ca să vedem că așa stau lucrurile. Deci situația era destul de delicată vis-a-vis de evenimentul acesta. De aceea și Mântuitorul, în mod sigur, când i-a văzut ieșind și înțelegând despre ce este vorba, nu plângea, cred că numai femeia, mai plângeau și alți oameni pe lângă ea, poporul și toată mulțimea care era cu Mântuitorul s-a oprit în mod sigur, poate că au făcut și culoar, cu respect și cu pioșenie. Și Mântuitorul, privind situația, cred că și-a dat-o seama cu atât mai mult, știa, în mod sigur, cât de tristă și cât de gravă este situația umanității fără Dumnezeu. În mod sigur știa lucrul acesta din clipa în care, în sânul Sfintei Treimi, s-a pus la punct hotărârea de a intra în lume și de a interveni prin întrupare până la jertfă, deci hotărârea de a declanșa procesul de salvare a umanității, misiunea de salvare a umanității. Dar vedeți, una este, cum spune românul, socoteala de acasă și alta este problema din târg. Când ești pus față în față cu situația, situația pare parcă mai tristă, mai dramatică. Acolo în cer s-a calculat că este necesar și este momentul. Dar văzând aici aproape de oameni și de suferința lor, de multe ori cred că Mântuitorul și-a topit inima în lacrimi. Pentru că, într-adevăr, când ești curat la suflet, suferința oamenilor te împovărează, te tulbură și ajungi să scoți din tine soluții pentru a o rezolva, a o vindeca. Și spune Mântuitorul și Sfânta Scriptură că văzând Mântuitorul această situație, zice, i s-a făcut milă. Vedeți reacția unui om curat la suflet, reacția lui Dumnezeu la împovărarea și la suferința, la lupta vieții noastre, este milă. Și este bine să fie așa. Ce este mila? Mila este iubirea care pogoară din cer peste noi. Deci în situația în care suntem, de neputință, de tristețe și de luptă sub puterea celui rău, care este și foarte crud și mincinos și sub toate aspectele, vedeți în lume cum se minte lejer. Singura nădejdea noastră este iubirea lui Dumnezeu, care vine peste noi ca o ploaie dătătoare de viață, ca o ploaie binefăcătoare și vine în chipul milei. Chiar de la Dumnezeu nu aveam
nevoie de altceva momentan, la momentul acesta al creației, decât de milă. De aceea și în toate rugăciunile noastre spunem, Doamne, miluiește. Este mai înțelept să spunem lucrul acesta decât altceva, că știe Dumnezeu mai bine decât noi toți de ce avem nevoie. Și cerând milă, îndreptăm atenția Lui asupra noastră. Marea noastră problemă, așa ca o mică paranteză în ziua de astăzi, este că spunem, Doamne, miluiește, superficial, și nu mai o spunem din toată inima, că să știți că ar fi avut mult mai mult efect și ne-ar fi fost mult mai mult de folos. Revenind la mila care stăpânea inima Mântuitorului, să știți că, adică în mod sigur știți, mila este un pansament adevărat pentru inima rănită sau dacă vreți pansamentul ideal pentru inima rănită. Se apropie de cortegiul acela, se apropie de coșciuc și, bineînțeles, se apropie și de mama îndurerată și se adresează mamei și spune, nu mai plânge. Vedeți, este primul pas, este cel mai sănătos îndemn într-o astfel de situație disperată și foarte căzută în tristețe, în deznădejde. Primul îndemn este să oprească plânsul. Deja la nivelul acesta, plânsul aproape că însemna un păcat. O slăbiciune, în sensul că pe acest drum nu puteai să găsești salvare și mântuire. Și trebuia, plângând, nu poți să ajungi la bucurie, la plinătate, la fericirea pe care Hristos o promite ca Dumnezeu. De aceea, primul pas, ca într-un proces de pocăință, este să te oprești din slăbiciunea în care trăiești sau păcatul în care trăiești, neputința. Pentru că aici, unii oameni ar putea să spună, dar ce plânsul este un păcat? Într-adevăr, nu pare să fie. Dar înaintea lui Dumnezeu să plângi a deznădejde înseamnă o lipsă de încredere și este un mare păcat. În condițiile de față, oamenii care o însoțeau și chiar și femeia aceasta știau cine este, că este învățătorul acela despre care se dusese vestea în toate ținuturile. Nu era prima cetate în care vorbea, deci vestea se dusese și văzându-l, numai faptul că erau mulți oameni în jurul lui, vorbeau despre valoarea și importanța, autoritatea acestui om. Deci în condițiile acestea ar fi trebuit să fie mai cu speranță, mai cu nădejde. Ba chiar ar fi putut să spună că Dumnezeu a trimis pe omul acesta înaintea lor pentru că sunt iubiți. De aceea Mântuitorul trece peste aceste etape, de vezi cât este de îngăduitor, și spune, nu mai plânge femeii. Bineînțeles, sunt convins că spunându-i lucrul acesta, având în vedere cine era el și cine erau ei, ea a încetat de plâns, dar era un moment de suspans, un moment de trecere de la un nivel la altul al existenței, al încrederii. A încetat din plâns, dar trebuia să urmeze ceva, pentru că altfel ar fi revenit în neputința din care tocmai ieșise. Și atunci Mântuitorul încearcă să configureze o situație nouă. Și chiar și reușește să apropie de coșciug și vă dați seama, scuzați, în timp ce se apropie de coșciug, tensiunea și gândul oamenilor deja începeau să se învioreze, să gândească oare de ce se apropie, se știa despre el că vindeca oameni, dar aici nu era vorba de o vindecare, sau era vorba de o vindecare totală de moarte. Una e să vindeci oameni și alta e să înviezi. Ce putea să facă? Totuși s-a apropiat de coșciug și spune că a stat lângă el, a atins coșciugul, a pus mâna pe coșciug și a început un dialog cu tânărul acela. Vă dați seama câtă uluire și câtă tulburare, câtă uimire. Vorbești cu oamenii, vorbea cu tânărul ca cu un bolnav, ca cu un om viu care recepționează
care este sensibil și care trebuie să se supună cuvântului celui care vindecă. Și îi zice: tânărule, ție zic, scoală-te. Cuvântul este exact potrivnic situației. Tânărul era mort, era întins, toată lumea era convinsă că era mort, urmau rânduiala tradiției de a-l duce la îngropare. Iar Hristos vine ca un nonconformist împotriva oricărei evidențe și vorbește cu tânărul ca cu un om viu, ca cu un om receptiv și ascultător și îi zice: tânărule, ție zic, scoală-te. Dacă ne întoarcem la începutul cuvântului nostru și ne aducem aminte că vorbeam că femeia aceasta poate simboliza alegoric umanitatea care naște fii, sau că înaintea Dumnezeu toată umanitatea, toată lumea aceasta umană, omenirea, este o creație tânără față de ceilalți fii ai lui Dumnezeu care sunt celelalte lumi, începând cu îngerii și terminând cu tronurile, sau invers, cum doriți. Deci putem spune că Hristos ca Dumnezeu, ca învățător acolo se adresa tânărului, dar ca Dumnezeu se adresa umanității și ne spunea nouă să ne ridicăm, să ne trezim, să ne sculăm din moartea sufletească în care trăim, din neputință, din slăbiciune, din confortul șederii întins pe un coșciug. Pentru că cel rău așa ne îndeamnă, la confort, la asigurări, să nu facem nimic, să ne distrăm, să ne bucurăm fals, că El face totul, dar la sfârșit noi plătim factura și când îți va veni factura vei fi surprins, ca de multe alte ori în timpul vieții acesteia. Și în felul acesta spune Scriptura mai departe că cel care era mort, chiar dacă era mort, a fost receptiv. Este interesant, mortul acesta, căruia noi nu-i dădeam foarte multe șanse, a ajuns receptiv la cuvântul lui Hristos. Și pe de altă parte, mulți care se consideră vii și foarte aprinși în viață, rămân surzi la cuvântul Dumnezeu, al lui Hristos. Unii chiar potrivnici. Și atunci, parcă ar fi justificat să stăm să ne gândim până la urmă cine e mort. Cel care aude cuvântul lui Dumnezeu și se supune, se execută chiar dacă pare imposibil, pentru că știți cum spune Scriptura, ceea ce la Dumnezeu este, ceea ce la oameni este imposibil, la Dumnezeu este cu putință. Totul a început cu acest pas de a nu mai plânge. Vedeți, o ascultare mică declanșează un proces extraordinar de înalt. Dacă femeia ar fi început să plângă și mai tare și să zbiere și să dispere că fiul ei ce face, unde este, cred că Mântuitorul nu era atât de motivat să intervină. Dar însă și faptul că femeia a tăcut, poate că plângea în continuare în sufletul ei, în inima ei, dar aparent s-a liniștit, dând cinste și valoare cuvântului Dumnezeu, lucrurile s-au ordonat. Asta ne învață și pe noi, care trecem prin astfel de situații când cei dragi ai noștri mai mor, mai pleacă la Dumnezeu, adorm în Domnul, cum spunem noi creștinii. Nu trebuie să plângem, să urlăm, să țipăm, că vedem prin această experiență că sufletele nu mor. Sunt acolo într-un parcurs și într-o așteptare. Trupurile se alterează, dar astea se pot configura oricând. Dumnezeu poate să învieze pe oricine. Deci, într-o situație de adormire în Domnul, de moarte biologică, cum spunem noi, moartea trupului, nu trebuie să disperăm, ci trebuie să ne rugăm cu nădejde și mai multă. Trebuie să citim psalm, cei care stau în jurul celui adormit, să mulțumim Dumnezeu, să dăm slavă și în felul acesta rugându-ne, îndemnăm pe Dumnezeu să poarte de grijă sufletului, care tocmai pornește într-un parcurs.
Și bineînțeles, dacă este înțelept în viața noastră, corect este să tragem și învățăminte din ceea ce s-a întâmplat și din viața respectivului. Este sfatul pe care îl dau tuturor în astfel de situații. Dacă iubim cu adevărat pe cel adormit, fiind prezent la momentul petrecerii sale pe acest drum care îl începe acum, mișcarea cea mai sănătoasă și cea mai rodnică, cea mai puternică, este să-ți schimbi viața, să intri într-o stare de pocăință. Hristos a atins coșciucul acela. Prin evenimentul acesta ar trebui ca fiecare inimă de acolo să fie atinsă de lumina lui Hristos. Și atunci, într-adevăr, evenimentul capătă valoare. Putem schimba încadrarea evenimentului, să știți, prin comportamentul nostru. Dacă cel drag al nostru adorme în Hristos și este mort, cum spunem noi, și conducem pe ultimul drum, iar eu vin, sunt martor, ascult rugăciunile de la slujirea de înmormântare și toate celelalte, starea care se creează, și rămân tot cu viața mea și zic, cine știe, eu am murit, eu nu o să mor, eu trăiesc veșnic, eu sunt mai isteț. Deci ideea asta, nu-ți întorci viața la Dumnezeu, nu ți-o schimbi, atunci înseamnă că nu-L iubim pe acela, mai bine nu veneam să-L petrecem. Am venit să-L petrecem aproape doar ca să vedem că pleacă sigur. Când vii cu inima la astfel de eveniment, nu se poate să nu te miște ceea ce se întâmplă, cuvintele, rugăciunile preotului și toate celelalte aspecte. Și nu e normal să n-ajungi să iei o hotărâre ca tu să schimbi viața. Ca tristețea care pândește în jurul acestui eveniment să nu se întâmple și cu tine. Dacă tu vii și pleci așa cum ai venit, cum spune românul, acela care a adormit pleacă la Domnul cu păcatele sale, cu neputințele sale, cu slăbiciunile sale și va fi încadrat ca atare și e posibil ca bine să nu-i fie. Dar dacă eu și alții ca mine care mergem acolo, văzând situația și evenimentul, impresionat și atinși în inima noastră, ne schimbăm viața și începem un parcurs de pocăință. Exact cum spune aici Hristos, nu mai plânge, adică nu te mai lamenta de viața care este și de provocările vieții, ci scoală-te, ia-ți viața în piept, cum se spune, și luptă, adică intră într-un proces de pocăință, de întoarcere la nădejdea și credința în Dumnezeu, ca să ai parte de dragostea Lui și de mila Lui. Făcând lucrul acesta, marcat de evenimentul la care participăm, al mormântării prietenului nostru, să știți că încadrarea acelui om se schimbă. Dumnezeu vede că pe evenimentul morții sale, unul sau mai mulți și-au schimbat viața în bine și spune, bucurie se face în cer pentru un păcătos care se pocăiește. Și lucrul acesta este foarte bine văzut de Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu poate să încadreze moartea, adormirea acesteia despre care vorbim, nu la o moarte din cauza suferinței, a bolii, a păcatelor, etc., ci ca o jertfă, că prin moartea Lui mulți s-au luminat, sau măcar câțiva. Și atunci să știți, înaintea lui Dumnezeu contează foarte mult ca sentință dacă omul a murit din ignoranță, din indiferență, din slăbiciune, din neatenție, din dispreț față de cuvântul Dumnezeu, sau a murit în jertfă pentru mărturia cuvântului. Și viețile celor care se vor întoarce la Dumnezeu vor mărturisi pentru sufletul său și în felul acesta la judecată mult bine va fi. Deci așa ajutăm pe cel adormit dacă îl iubim, dacă ne-a fost prieten sau poate părinte sau poate copil sau poate a fost unul din apropiații noștri și l-am iubit într-un fel sau altul. Așa îl ajutăm. Asta este singura dovadă de iubire, o dovadă cu conotații veșnice, o dovadă autentică, solidă, puternică
și care este nu numai acceptată, plăcută și dorită, așteptată de Dumnezeu. Că spune la un moment dat Sfânta Scriptură ca cuvintele noastre și faptele noastre să fie în așa fel încât văzând oamenii faptele acestea să dea slavă lui Dumnezeu. Deci, vedeți, văzând fapta aceasta, poate și din puțină frică, dar și din conștientizarea situației, pierdem foarte mult din lipsa de conștiență a ceea ce se întâmplă în jurul nostru, conștientizarea situației mă face pe mine să îmi schimb viața și Dumnezeu va lumina această lucrare. E la îndemâna oricui, este foarte ușor de realizat și cu beneficiu imens. Aș putea spune chiar total. Mântuitorul, revenim la tânărul acela care a recepționat porunca Mântuitorului să se ridice și s-a ridicat și vă dați seama, era uimire mare. Poporul care era acolo, tânărul care abia reintrase sufletul în trup și Mântuitorul care gestiona toată situația. Și Mântuitorul, văzând acest tânăr, l-a redat Maicii sale ca să continue nădejdea și bucuria pe care o începuse. Se oprise din plâns, dar dacă ceva puternic nu se întâmpla între timp, ar fi revenit la tristețea de dinainte. Acum însă, dăruindu-i fiul spre nădejde și spre luptă, spre motivație, categoric nu mai revenea în plânsul acela, a schimbat plânsul pe bucurie. Iar oamenii spune că i-a cuprins frică. De ce i-a cuprins frică? Pentru că nu era o situație de frică. I-a cuprins frică pentru că nu prea aveau credință în Dumnezeu și au rămas uimiți de eveniment. De aceea au și mărturisit, proroc mare s-a ridicat între noi. Deci a mărturisit într-adevăr că învățătorul era un om al lui Dumnezeu de mare putere, de mare valoare. Asta mărturiseau mai mulți, ba unii îl comparau cu Ieremia, cu Ilie, cu proroci mari din vechime și din istoria poporului ales. Că la un moment dat Mântuitorul și întreabă pe ucenici și zice, cine zic oamenii că sunt eu? Iar ucenicii, în funcție de cum auziseră și ei prin lume și prin cetățile prin care trecuseră, au spus că ești un proroc, unul așa, unul așa, într-un fel sau altul, sau un alt mare proroc. Dar oricum rămâne ideea un om, nimic mai mult decât un om, foarte înțelept, trăitor, un om al lui Dumnezeu, dar nu mai mult decât un om. Și nu era o mărturie care să împlinească. De aceea Mântuitorul la momentul acela se întoarce către ucenici și zice, dar voi cine ziceți că sunt eu? De ce era distinție? Pentru că ei trăiseră mai aproape, le vorbise mai mult, le tâlcuise toate pildele, deci aveau motive să mărturisească mai mult. Categoric au fost surprinși, dar Petru a zis, tu ești Fiul lui Dumnezeu, ești Hristosul. Iar Mântuitorul îi spune, nu trup și sânge, adică nu rațiunea umană te-a dus la această concluzie, ci puterea lui Dumnezeu. Dumnezeu ți-a pus în suflet Duhul acesta. Deci și aici oamenii gândeau că este un proroc mare, un om deosebit și se mai bucurau oamenii în plus de faptul că acest om mare, acest om al Dumnezeu a venit la ei. Deci se bucurau că a venit la ei. Zice, se bucura că Dumnezeu a cercetat pe poporul său. Prin acest eveniment oamenii gândeau și întăreau faptul că într-adevăr sunt poporul lui Dumnezeu, Dumnezeu poartă de grijă, nu uită de ei, chiar dacă pare că întârzie ca la Fecioarele Înțelepte, pare că întârzie și la momentul potrivit, ca în toată istoria, cercetează poporul. Și ăsta era un moment de bucurie. De vedeți, s-a întâlnit cu un cortegiu al tristeții și a vindecat și pe tânăr de moarte și pe femeie de tristețe, dar și tot poporul, că la sfârșit toți erau uimiți, bucuroși, încântați. Rămâne de văzut cât au păstrat această bucurie și cât și-au schimbat viața. Putem afla cât și-au schimbat viața în funcție de cât ne-o schimbăm și noi de la aceste cuvinte pe care am auzit și de la Evanghelia care s-a citit astăzi. Așa că, fraților și dragi prieteni, să luăm aminte și Hristos a înviat.